Hoți opriți cu focuri de armă s-a întâmplat în județul Olt, comuna Grădinarie. Suspecții au furat mai multe bunuri dintr-o casă, moment în care au fost prinși de proprietară care a început să țipe. Vecinul femeii a sărit în ajutor, moment în care hoții au devenit agresivi, iar mai apoi au fugit cu o căruță. Polițiștii au pornit în urmărirea lor și au tras mai multe focuri de armă pentru a-i opri pe făptași. Doar doi dintre ei au fost prinși și duși la secția de poliție, iar oamenii legii îl caută acum pe cel de-al treilea suspect. Proprietarea a sunat de urgență la 112, iar polițiștii au intervenit imediat la fața locului și au plecat în urmărirea suspecților. Polițiștii s-au deplasat de îndată la fața locului și au plecat în urmărirea acestora, întrucât aceștia nu s-au supus somației de a opri. Polițiștii au executat focuri de armă în plan vertical și asupra anvelopelor atelajului. În urma folosirii armamentului din dotare, nu au rezultat victime sau pagube materiale. Au fost identificați și conduși la sediul postului de poliție doi bărbați de 24 și 38 de ani, ambii din municipiul Slatina. Totodată, a treia persoană care ar fi implicată în eveniment a fost identificată. Polițiștii, desfășurând activități în vederea depistării acesteia, au transmis reprezentanții IPJ Olt. Polițiștii rămân în alertă și caută acum să îi dea de urmă și celui de-al treilea suspect. Dacă vor fi găsiți vinovați, suspecții pot ajunge după gratii, fiind acum cercetați penal pentru tâlhărie calificată.